Anca, pe când vin eu de la muncă, te rog frumos să aspiri, că toată casa noastră e un dezastru. Ok, mami, da. Hai, ce n-am chef. Ari, da? O zis mami să aspiri când vine ea acasă. A? Când? Acum, m-a sunat pe mine. Păi dacă te-o suna pe tine, înseamnă că ți-o zis ție. Nu, mi-a zis mie să zic ție să aspiri. Și de ce nu m-a sunat pe mine atunci? Ce să știu eu, probabil eu eram la apelate recente. Nu te cred, eu nu aspir nimica. Treaba ta, dar pe tine te ceartă mami când vine acasă, nu pe mine. Ok. Ai auzit? Am zis că te ceartă pe tine, deci trebuie să aspiri. Tu. Ariana, mai ai o oră să aspiri până vine mami. Vrei să spui că tu mai ai o oră să aspiri? Încă crezi că mie mi-a zis mami să aspir? Treaba ta, dar ceasul trece, tic-tac, tic-tac. Știi de ce cred asta? Pentru că i-am trimis mesaj la mami să văd cine trebuie să aspire și eu zis că tu. Ok, bine, eu trebuie să aspir. Să zicem că dacă ai aspirat tu, ți-aș da 10 lei. Ok, aspir pentru 50 de lei. 50 de lei să aspir 2 camere, nici vorbă, îți dau 20 maxim. Ne, 50 sau nimic. Nu, nici vorbă. Ok, atunci aspir tu, dar grăbește-te că mai e doar jumătate de oră și ceasul trece. Tic-tac, tic-tac. Poftim. Și încă 10 lei taxă pentru că ai încercat să mă păcălești, că de fapt nu i-am trimis mesaj la mami, dar am știut eu că vrei să mă faci pe mine să aspir în locul tău.